Bună tuturor, eu sunt Cătălin 36 să reacționez iar la Team FOLON, cei care au făcut Fallout London. Hai, așa, bun. Un moment, să, așa. Bine, decât o prezentare a pistolului, sincer, urăsc pistolul ăsta. Ador armele vechi, mai ales din primul război mondial, al doilea război mondial, dar niciodată nu mi-a plăcut cum arăta pistolul ăsta. Dacă mă înșele de design german, nazist. Bun, FOLON Cărcoate 2020. Progress video, ok. Greetings, we're back with a little update video for the upcoming Fallout London mod. Welcome back to Old Blighty. First things first, let's set the groundworks for things to come, shall we? Our audio maestro Kyle has been creating numerous tracks for the project, and he's even been releasing... Bine, din nou, nu mă interesează audio-ul. Nu mă înțelegeți greșit, apreciez munca, dar când vreau anunțuri, nu mă prea interesează partea de sunet. Moving swiftly on to level design, we have a progress update on Camden, created by DJ. Dar oricum, dacă sunteți curioși, puteți să intrați pe canalul lor, o să aveți link-ul lor în descriere, bineînțeles, ca de obicei. Și dacă vă place acest video, dați like, dacă nu evident dislike, și dacă vă place și ce fac, abonați-vă și dați click pe clopoțel să primiți notificare de fiecare dată când postez un nou video sau fac live. Here, you can see the famous manual twin Camden lock in all its gloopy and overflowing goodiness. And in the background, the interchange building, which originally was where goods were transferred to canal boats, and then the offices of Associated Press Television News. However, in our law it has become the offices of a branch of the BBM, the British Broadcast Ministry. Also in Camden is the damp and dirty London Underground Northern Line. As you can imagine, the London Underground will play a big part in Fallout London. You will see many areas like this, as well as many secrets you can find under the ground. And speaking of the Northern Line, let's have another look at Wolfie's Islington Station, shall we? Oof, this place looks a little grim after the effects of Tunnelcough have rolled through, it seems. But there are plenty of new assets to be found in this area. Just make sure you're armed and ready before you go exploring. Checking in on something a bit further out of the city, we have the area of Biggin Hill, made by Prilladog. Never heard of it? Me neither. But Prilladog lives there, so apparently we had to include it. Biggin Hill is a district in Greater London with a tiny population. Historically in the county of Kent, today it forms part of the south-eastern London borough of Bromley, and located beyond London's urban sprawl. It's one of the highest points in Greater London, rising over 210 metres above sea level. Believe it or not, that's high for London. You can really see the sharp contrast of this area to the main streets of London. This area has been completely reclaimed by nature, and is full of many animal enemies, some never seen before in Fallout 4, such as the fox. And now a quick shift into the city of London itself, we have the Bank of England, made by Dan Rage 47. This painstaking recreation is as close as you can get. And to top it off, it also features the nearby London Royal Exchange. Huh? New clothes to play with! Let's have a look through our London wardrobe, shall we? First, we have a selection of headwear. A deerstalker. Ok, îmi place ce văd, începe să-mi atragă atenția. Lady's bowler hat.
Trebuie să recunosc că am mai văzut de câteva ori chestia asta. Mortarboard. În caz că n-ați absolvit, aveți o părere de asta în mod. Știu că n-am zis cum trebuie, nu știu ce am. Sunt treaz de mai bine de 24 de ore, vă rog să mă înțelegeți. Plague attire. Top. Și dacă vă întrebați de ce, niște probleme cu contul, cu e-mail-ul să fiu precis, niște activitate suspectă, încercări de conectare neautorizate și mi-am schimbat parola. Dar din cauza asta a trebuit să mă reconectez peste tot unde eram conectat cu mail-ul, mă rog, cu Google, Gmail, YouTube și astea. Și ok, m-am conectat, dar ca să termin conectarea trebuia să-mi trimită un cod pe mesaj, pe telefon, pe numărul de telefon și nu mi-l trimitea. A trebuit să aștept nu știu cât timp și tot nu l-am primit. Am tot încercat până am reușit să mă conectez pe calculator. Mai rămâne să încerc și să încerc să mă conectez pe telefon. Da. Am încercat după ce m-am conectat pe calculator, am reușit să accesez mail-ul și am încercat cu o conectare pe bază de mail pe telefon și da, acum aștept răspunsul lor. În mail a zis că în 24 de ore ar trebui să primesc un link de conectare. Hat. Turban. Asta pentru toți indienii de acolo. Mitra. Oh, în stil papal. Face mask. Bine, am uitat cum se numește filmul. Era cu un psihopat și avea masca asta. We also have several new armor sets. Cricket pad legs. Ok, nu e rău, nu pot să zic că arată wow. Light Tommy armor. Bine, asta arată chiar bine. Medium Tommy armor. E vreo schimbare? Tommy armor. Are niște chestii pe picioare, atâta văd ca schimbare. Medium Tommy armor. Heavy Bine, acum cam observ diferențe. Tommy armor. Light Junkie Knight armor. Nu-i rău. Nu-i rău deloc. Medium Junkie Knight armor. Iar, nu văd aproape nicio diferență. Heavy Junkie Knight armor. Bine, parcă văd pe aici pe acolo, dar după părerea mea n-au folosit cum trebuie armura asta. Puteau să facă o armură întreagă de cavaler. Congrats to Drake Daron for getting the Junkie Knight armor featured by Bethesda on the Bethnet too. Lastly, we have a selection of new clothing made from both new and existing assets by Jag78. The Pitbull. The Strapper. The Protector. Se referă la haine sau caractere? La haine, nu? The Shooter. The Brawler. Mod. Sau se referă la caractere și haine ca NPC-uri? The Western. The Veteran. And the Hunter. We know, we're taking our sweet time with the Bren and other standalone releases, but unless you've lived under a rock, you'll know we've all been in the midst of a global pandemic, and sadly for us, the guys behind the releases got hit hard. But they're finally back on their feet, just in time for COVID Round 2 Electric Boogaloo. But hopefully we can get that anticipated release out for you all ASAP.
Lastly, we'd like to address what we said in our last video about our big push for public relations and present our fancy, shiny new website. Check out www.fallout4london.com. Thanks to the hard work of our new head of public relations, Toast Boy! Of all the names in the world, jeez. On our new website, you can find out more about these factions, unseen artwork and models, as well as the team leads that are responsible for... O să verific site-ul după ce ajung pe la ultimele videouri a canalului și dacă îmi și amintesc. Making it all happen. Have fun Chiar vreau să îmi scrieți în comentarii dacă uit cumva să fac asta. photoshopping our faces. You'll also notice a more condensed FAQ, which will act as our stepping stone for being able to answer your burning questions more clearly and more precisely. The website has integrated Discord support to allow you to see who is online at a moment's notice. It'll also be updated in the future for full stream support, so you'll see when we're streaming on Twitch. And obviously we'll be removing our old website in due course to allow full support onto the new one. That's it for this quarter, you beautiful lads and... E bine, a fost interesant. Am ce zice. Hai să vă mai fac unul. Will be 1913. You cannot make a cup of tea, Edward. The entire British Empire was built on cups of tea. And if you think I'm going to war without one, mate, you're mistaken. Știu că am mai auzit vocea asta și cuvintele astea înainte, dar nu știu unde. Bine, nu-mi plac pistoarele astea, dar trebuie să recunosc, sunt bine făcute. Mind the gap. Mind the gap. Stand clear of the doors, please. Bine, nu a fost și odată. You cannot make E bine, ia stați. a cup of tea, Edward. The entire British Empire was built on cups of tea. Asta e cumva vocea lui David Tennant. Nu știu. E bine, cam tot cu acest video eu am fost Răcutere și zic pa, pa, până data viitoare, pa, pa.